Salutare tuturor și bine ați venit pe OneDex! Astăzi vom învăța cum să stake-uim tokenul ONE pe OneDex. Începeți prin a naviga prin meniu din partea de jos a ecranului până la secțiunea Staking. Aici vei găsi 3 tipuri diferite de staking, toate cu beneficiile lui specifice. Stake is simplu, selectând această opțiune vei obține o dobândă de 30%. Boost Staking, această opțiune oferă și mai multe beneficii, o dobândă de 35% plus Real Yield. NFT Staking, această a treia opțiune, îți permite să stake-uiești NFT-uri. Ne vom focusa pe staking simplu și aici vom stake-ui ONE. Click pe primul pool ONE pentru a-l expanda și scroll down până vedem cele 3 opțiuni, Stake, Unstake și Claim. Apăsăm pe Stake și apoi apăsăm pe Max pentru a stake-ui toți tokenii. Apăsăm iarăși Stake și semnăm tranzacția. Vom vedea un semn verde ce indică faptul că tranzacția a fost efectuată cu succes.